person who is present to each human being that he meets. Persoana care este pe deplin prezentă pentru fiecare ființă umană pe care o întâlnește. And that presence is deeply human and completely divine. Iar această prezență este profund umană și complet divină. It heals. It blesses. And part of why Jesus Christ came is to help us understand that that capacity is also in us. Și unul din motivele pentru care Iisus Hristos a venit este să ne ajute să înțelegem că această capacitate există și în noi. God made us for presence. Dumnezeu ne-a făcut pentru a fi prezenți. I want to bring this to an end and hear from some of you who might be interested in talking. Vreau să mă îndrept pe sfârșit și să aud pe ceva de la dumneavoastră, cei care ați dorit să luați cuvântul. I am grateful when I think of your patriarch's work on behalf of the life of the world, when I think of His Eminence the Archbishop. Today we were at the medical school, and in our world, where we have the emerging of genetic science and a whole range of profound ethical issues, it is so significant to have leadership that calls forth the finest thinking about what it means to be human in the face of challenges to what it means to be human like the human family has never seen before. So this work, on behalf of the life of the world, is such an important thing to do. Oh, I'm sorry. I'm sorry. I'll do it again. Profesorul David Goa este recunoscător pentru munca lucrării citului pe Ierarh și lucrarea sa despre viața lui. Apropierea Bisericii de Lume. De asemenea, este recunoscător Părintelui Arhiepiscop. A fost astăzi în mijlocul studenților de la Facultatea de Medicină și se pare minunat faptul că Biserica are astăzi lideri, are astăzi oameni care, în fața unor provocări, care vin despre științe, despre tehnologie, despre genetică, în lumea de astăzi, provocări care poate sunt fără precedent, are astfel de oameni care sunt capabili să intre în dialog cu vârfurile din aceste domenii și să încerce să construiască soluții. I am so grateful when I see leadership within the church and the rest of the society also speak about and care about the fragility of our fragile earth. Sunt bucuros când văd lideri în interiorul bisericii și ai întregii societăți care sunt dispuși să vorbească până la urmă despre fragilitatea pământului nostru fragil, planetei noastre fragile. I had the pleasure of being with His All Holiness Patriarch Bartholomew in June. Am avut plăcerea de a mă întâlni cu preasfințitul Patriarh Bartholomew, preasfințitul Patriarh Bartholomew în Lunia, where he gathered together a remarkable group of scholars and scientists and policy writers and journalists. Unde a adunat la oaltă mai mulți oameni de știință, jurnaliști, creatori de politici publice, to think about climate change, care să se reflecteze asupra schimbărilor climatice. What was pulled forward was this: Ceea ce s-a scos în evidență este următorul lucru. War, Război, refugees, refugiați, poverty, sărăcie, climate change schimbări climatice, are all of a piece, sunt toate part of each other. sunt fiecare parte a celelalte.
the remarkable people that spoke over those 3 days. Oamenii remarcabili care au vorbit în acele 3 zile, each speaking about a little piece of this puzzle. fiecare vorbind despre o bucățică mică din acest puzzle. Each of them spoke in terms of a deep, particular kind of understanding. Fiecare au vorbit în lumina unui anumit tip particular de înțelegere. Some of them spent their time blaming corporations. Unii și-au petrecut timpul dând vina pe corporații. Some of them spent their time saying science and technology will be our salvation. Alții și-au petrecut timpul încercând să ne convingă că știința și tehnologia vor fi mântuirea noastră. And some of them were apocalyptic to the point that you thought you should go out and end your life right now. Iar unii dintre ei aveau un discurs apocaliptic până la punctul în care trecea prin cap că vor trebui să ieși afară și să spui capul vieții în acel moment. What was lovely to see. Ceea ce a fost încântător de văzut. And it is a gift that we have in our hierarchy. Și este un dar pe care îl avem în ierarhia noastră. And in our clergy. Și în clerul nostru. What was lovely to see was that the patriarch was not apocalyptic. Și ce a fost încântător de văzut, a fost faptul că patriarhul n-a avut un discurs apocaliptic. Appreciated science and technology, but did not see it as salvation. Era capabil să aprecieze știința și tehnologia, dar nu o vedea ca o mântuire. Laid the blame on no one. Nu a dat vina pe nimeni. And then diagnosed the spiritual disease. Și apoi a pus diagnosticul bolii spirituale. These issues are a spiritual disease. Toate aceste probleme sunt forța ale unei boli spirituale. It has simply to do with human greed. Au toate au legătură cu lămânia umană. And then he said with great optimism, we created it, we can change it. Și a spus apoi cu mare optimism, noi le-am creat, putem să le și schimbăm. This is God's world. Asta este lumea lui Dumnezeu. We need to spend our time helping people see how beautiful it is. Trebuie să ne trecem timpul încercând să facem pe oameni să înțeleagă cât de frumoasă este. And then there will be a capacity to act properly. Și apoi vor avea capacitatea să acționeze în conformitate. So all of these challenges present themselves. Toate aceste provocări s-au prezentat. But the church calls us all together, Dar biserica ne cheamă la the o great ecclesia, mare biserică and blesses us și ne invitează and invites us to the deepest recovery of who we are as the bearers of God's image. și ne invită la cea mai profundă recuperare a ceea ce suntem adevărat, chip și asemănarea lui Dumnezeu. And we are invited to bless and heal the world, Și suntem invitați să ne rugăm să vindecăm lumea, to live without fear, să trăim fără frică, without accusation, fără acuzații, to exercise forgiveness and compassion and mercy, să exersăm iertarea, compasiunea și mila, to live the life să trăim viața, of communion. o viață a comuniunii. Thank you. Sunteți invitați la un dialog cu domnul profesor David Goa. Dacă doriți să puneți întrebări sau să faceți comentarii, sunteți bineveniți. Poate urma să stați puțin mai în spatele. I have personally never known Romanians to be shy.
Nu mi-am dat seama niciodată că românii sunt chimiți. What does the church do? Ce reprezintă biserica pentru dumneavoastră? Some of you say just a little bit about what the church is to you. Ar trebui să spuneți câte ceva despre ce reprezintă biserica pentru dumneavoastră. Până ei se vor gândi, aș dori să comentați o afirmație lui Ioan Gură de Aur. Biserica este icoana veacului ce va să vină. He was such a remarkable human being. I was in Constantinople just 4 days ago. Am fost în Constantinopol în urmă cu 4 zile. And I always go looking for his footsteps. Și întotdeauna încerc să caut pașii Sfântului Ioan Gură de Aur acolo. He had such a wonderful sense of the presence of God's kingdom. Sfântul Ioan a avut un sentiment extraordinar al prezenței Împărăției lui Dumnezeu. So this comment that Father Teofan has placed before us is a beautiful description of what I experience at the Divine Liturgy. Astfel încât acest comentariu pe care l-a citat Părintele Teofan în fața noastră e ceea ce eu am simțit în timpul Sfintei Liturghii. Some have talked about how in the liturgy heaven descends to earth. Unii au vorbit despre faptul că în timpul liturghiei cerul coboară pe pământ. And that may be so. But for me, the eternal illuminates all of the life of creation. Și lucrurile pot sta așa, dar pentru mine eternitatea luminează toate lucrurile din lume. It cultivates within me a bit more capacity to see the divine presence in all that I meet. Aceasta cultivă în interiorul meu capacitatea de a vedea prezența divină în tot ceea ce întâlnesc. Domnule profesor, mă bucur să vă întâlnesc pentru prima dată de tot. Însă am citit despre dumneavoastră, am citit CV-ul și prin intermediul Părintele Vicar Teofan, iată, avem bucuria să vă avem în mijlocul nostru la Arad. Nu sunteți pentru prima dată în România. De curând am avut un eveniment în țara noastră, acum în toamnă, un referendum pentru a schimba un articol din Constituție spre a defini noțiunea de familie, căsătoria dintre bărbați și femei. Vorbeați despre biserică la modul general în ultimele fraze. Românii au fost intoxicați cu multe idei cu privire la acest referendum, la ceea ce trebuia să se întâmple, să se rezolve și cum să se rezolve, încât evenimentul, din păcate, s-a dovedit a fi unul negativ pentru biserică și pentru familie.
nu a fost validat. Pe internet circulă o mulțime de informații despre ceea ce se întâmplă peste ocean în Canada. Trăiți în Canada. Eu am vizitat Canada și am văzut câte ceva din acest minunat continent. Însă, acolo guvernul canadian a legiferat căsătoriile dintre bărbați și bărbați, femei și femei. Iar creștinii care refuză să împlinească un serviciu acestor cupluri, să ofere un serviciu. Sunt acuzate de discriminare. Vă rog să povestiți audienței câteva, sau să spuneți câteva sfaturi cu privire comparativ la situația dintre Canada și România. Situația practică a creștinilor cu privire la familie acolo și ceea ce ați observat la noi în România. Thank you. Mulțumesc. I do not know Romania well, obviously. Desigur că nu cunosc România atât de bine. I think I know my country pretty well. Cred că îmi cunosc țara foarte bine. So a couple observations. Astfel încât vreau să vă ofer câteva observații. I was first here back in, I think it was 1998. Cred că prima dată am fost aici în România undeva în 1998. And I primarily went to monasteries, women's and men's monasteries. Mers în primul rând la mănăstiri de bărbați sau de călugărițe. I found out about the period, the communist period, and the challenges that faced the church and the monasteries during that period. Și am aflat despre provocările la care au trebuit să facă față mănăstirile în timpul perioadei comuniste. I was shocked at the number of young people in monasteries. Am fost pur și simplu șocat de numărul mare de tineri din mănăstiri. And they were so keen, and our discussions so rich. Și aceștia erau atât de entuziasmați, iar discuțiile noastre erau atât de bogate. So what I saw was a renaissance. Și ceea ce am văzut eu era o renaștere. From a period where the church was having difficulty, it had come back with great energy. Dintr-o perioadă în care biserica avusese foarte multe dificultăți, a ieșit aceasta cu foarte multă poftă de viață. There was nothing like this in my country. Nu există nimic asemănător în țara mea. Not all churches, but many of them are being, people are leaving them. În foarte multe biserici asistăm la un fenomen de părăsire a acestora din partea credincioșilor. Curiously, Orthodox churches are ones that continue to grow. În mod interesant Very interesting. și curios, Biserica Ortodoxă din Canada continuă să crească numeric. So, I'll speak to the specific issue in a minute. Astfel că imediat o să abordez acest subiect specific. We have to realize that context makes a pretty big difference. Trebuie să ne dăm seama că contextul în care se desfășoară lucrurile face diferența. As to what the possibilities are. Vis-a-vis de posibilitățile care există. So let me speak about the Canadian situation. Permiteți-mi să vorbesc puțin despre situația din Canada. During the debate, the public debate about changing the marriage law, În timpul dezbaterii